Neața lume, bine v-am regăsit la un nou videoclip de Swamp Attack. Acesta e videoclipul cu numărul 2 din seria noastră de Swamp Attack. Să știți că mi-a plăcut videoclipul trecut și da, mai facem videoclipuri cu Swamp Attack. Da, mai facem videoclipuri cu Swamp Attack, cum ați auzit și am repetat de foarte multe ori. Păi, hai să-i dăm bătaie. Data trecută am ajuns la nivelul 7, parcă, da, la nivelul 7. Avem SMG-urile astea, ce-or fi, puștile astea jmechere. Da, o să fac nivelele cu pușca asta basic, adică n-am nevoie de toate puștile, practic. Da, crocodilii ăștia sunt enervanți, sau viață multă. Ăștia nu sunt foarte enervanți, că nu prea au viață. Bine, au și ei ceva viață, dar nu la fel ca crocodilii. La oia trebuie să dai 4 hituri. Ce astea sunt enervante, nu știu eu. Ok. Stați că trebuie să dau la niște crocodili. Bă, muriți! În viitor o să facem și videoclipuri cu Minecraft, dacă vreți. Să vedeți pe canal videoclipuri de genul. Am încercat și SMG-ul, da. Dacă mai vreți să vedeți videoclipuri din Swamp Attack, nu uitați să dați like la acest video, să dați subscribe dacă nu sunteți abonați, să apăsați pe clopoțel pentru notificări, ca să vedeți de fiecare dată când postez un videoclip nou. Ok. Ce e asta? Frigider. Cred că merge să îngheți playerii, nu monștri. Frigiderul. Nu știu de ce am părerea asta, dar cred că merge. Nici nu prea mă ostenesc să-i bat pe ăștia. Da, ia să încercăm. Nu te cred, bă, ce șmechere chestia asta, v-am zis. Am zis că asta face. Super tare, super tare, super tare. Dar gogile astea sunt enervante. Muriți, mă, gogilor. Așa. Am murit și voi. Ați devenit și voi la fel ca crocodilii de enervanți. Alt frigider. Eu mai vreau bombe de astea, după cum ați văzut și în videoclipul trecut, le-am folosit destul de mult. Chiar sunt bune. Ok, hai să trecem la următorul nivel. La... Mă, să-i dăm upgrade. Hai să-i dăm upgrade. Și pot să cumpăr și ammo. Bun. Perfect. 416. E foarte bine. Astăzi o să mai jucăm și la multiplayer. Că ați văzut și videoclipul precedent. Că am jucat... Ba da, că în videoclipul trecut am jucat la multiplayer. O să jucăm și în videoclipul acesta. Acum hai să dăm la nivel, la nivelitos. Cred că aici ar putea să fie o soluție. Bă, dar cum ar fi să combin frigider cu foc? Are și obsidian. A? Ce ziceți?
Obsidian. Are și obsidian. Nu știu, I don't know. Whatever. La fix am omorât-o pe aia. Dumnezeule. Dacă vin miliarde de ăștia, m-au rupt. Că sunt răi. Oricum n-am de unde să știu cât de răi sunt, că până la urmă nici nu m-au atacat. Aș putea să-i las să mă atace să văd dacă-s răi sau nu. Normal. Dar nu prea. Nu prea răi. Am o mod. Bine. What the fuck? Ce e asta? Asta n-am nicio îndoială de ce poate să facă. Baricadează ceva. Din câte am văzut eu acolo. În fine. Hai să trecem la următorul nivel. Bun, a trecut și reclama. Acum hai să vedem ce e cu chestia asta. Că să fiu al naibii dacă știu ce e. What the fuck? Ce mă vin ăștia să mă împuște? Ești prost? Mamă, ce nașpa! Bă! Mă, îmi place pușca asta, ce-i drept, dar se prăpădesc foarte rapid gloanțele. Era mișto, ziceți voi de nu era mișto dacă pușca asta avea gloanțe infinite. Ziceți voi de nu era mișto. Acum nu prea mai am, uitați. Și mă omoară și șobolanii ăștia. Șobolanii ăștia. Bun. Hai să nu prăpădim pe asta, totuși să dăm un frig. Pe frigider. Mamă, ce mișto că i-a înghețat pe toți din zone și ce tare. Ce tare chestia asta. Nu prea am ce să fac. Trebuie să le prăpădesc. Murit, mă, odată. Bun. Aoleu, albinuțele astea. Musculițele astea enervante. Ale naibii. Dar știți ce n-am mai văzut eu din video trecut? Broaște de-alea țistoase. N-am mai văzut în ultimele nivele niciuna, frate. Nu. Poate pentru că am trecut la alt nivel. Hai să dăm un ardei să prindem viteză. Am prins viteză. Și s-a și terminat levelul, deci am prăpădit ardeiul degeaba. Oh, hello. Bă. Da. Ok. Bun. Hai să vedem ce mai putem să upgradăm. Să mai cumpăr amul la asta, că nu mai am, frate. Deci nu mai am. Aici. Bai. Nu, la asta cumpăr. Că de alea am intrat în alte chestii. De sticle de alea cu foc am eu nevoie. Că dacă am de alea, e bine. E bine rău. No! Ești nu! Bă! Uite, da, trebuia eu să am de astea infinite. Că uite ce-mi face jocul.
shit. Măcar pot să le recuperez cât de cât. Bă, și-mi cumpărasem frigi mult. Ia uite, bă. Să fie primul level care îl pierd. Oare? Deja dau cu de-astea, am nevoie. Am nevoie, te rog mult. Taci. Stai jos. Cât? Am o dobază. Cardus radioactiv. E un meme, dacă nu știu. Oricum, cred că toată lumea știe. Și mai e și vechi. E oricum foarte vechi. Dar nu mai pot! Mor! Plecați! Că moare casa! Și nu știu ce să fac! Hai să băgăm un ardei, un piterun. Taci! Gamer na imagem e pe zonă. Dacă nu știați, așa mă cheamă, Gamer na imagem pe canal. Dar numele meu real este Damian. Ok. Logic că nu mă cheamă Damian. Ce mă asta? În sfârșit am recuperat tot ce aveam. Oh. Trece foarte ciudat timpul când lucrezi într-o corporație, adică mi-a zis... Bun, a trecut și de reclama cu... A trecut și reclama. Acum... Hai să mai dăm post și după aia jucăm mult. Mă vezi cu AM. Dau cu AM. Nu știu dacă știți Plan vs Zombies. Adică acesta care o să apară pe ecran. Dar e exact la fel. E exact la fel cum pătec acum. În momentul ăsta e exact la fel. Că sunt niște zombi de genul cu caschete din astea din fier și vin să îți mănânce creierul, ceva de genul. O l-am terminat de 2 ori. Dacă vreți postăm și pe... Facem și cu Plants vs Zombies. Asta doar dacă dați like-uri. Dacă dați like-uri, mai începem serii noi de joc. Ok? Că este un canal de gaming. Pe serii și mechereți de gaming. Hai să batem pe asta. Dau viață multă, frate. Cred că l-am terminat. Și frigidere nu mai am 6.
Păi fira rozeneu! Eu nu mai am 6 frigidere. N-ai. Bun. Acum hai să jucăm la multiplayer, că v-am promis că jucăm la multiplayer. Hai să dăm niște meciuri la multiplayer. Jazzy Lion mă cheamă. Abia acum am observat. Hai să punem și gamer animat. Totuși. Gamer Naimad. No gamer Naima. Ce mă? Așa. Ce mă? Asta așa că nu mai înțeleg. Ok, hai să dăm bătaie. Am ce făță oare eu jos ăla. Bă! Am ce făță lău are, bă! Păsărelele! Hai să dăm bătaie la păsărele. Mamă, ce i-am dat lui ăsta! Uitați ce-i dau! Uitați ce-i fac! Mamă, ce i-am făcut-o, bă! Mamă! Mamă, ce i-am făcut! Băi, prost! Mamă! Hai să mai dăm în multiplayer. Nu știu cu cine. Oleg! Haideți să-i dăm bătaie. Bun. Ies păsările. Sunt tryhard, bă, dacă nu știți. Sunt cel mai tare din bancare. Cel mai tare din bancare. Șabalan. De ce a ieșit? L-am scos eu? Da, l-am scos eu. Da, l-am scos eu. Nu mai avea bara de viață încărcată la casă și am scos. Ok. De ce tot aceleași lucruri? Noi! Poți te rog să nu mai dai aceleași lucruri, te rog? Haide! Stați că e greu ce se întâmplă aici, bă, e greu. N-ai cum să câștig pe asta. Decât dacă joc la fel cum joc mereu. Decât așa pot, bro. Crocodile. Uite, le-i dau emote-uri de fericire. Îi fac praf.
Mamă, îmi dă damage. Stai, matchmaker. Match strâns. Bă, dar nu pot să-i dau nici un pic de damage. Ok. Brother. Ia. Asta chiar trebuie să-i dau. Hello! Ce se întâmplă? Dar nu-i dau damage. Amor și tu, te rog. Mamă, ce băbă! Aoleu! Uitați cum e de greu! Mă, dar am o întrebare pentru voi. Îl mai știți pe gamerul Eric? Nu m-am mai uitat la el atunci când de ultima oară când am postat, nu știu de ce. Da, nu m-am mai uitat la el. Cred că-l cam bat. Cred că-l cam batem. Cred că l-am cam bătut pe bossul ăsta, da, mă! Da, mă, da, mă, da! Da, mă, da, bine! Bine, rău, mă, da, mă, da, asta zic! Aia zi, bă, ce șmecherie în pălărie s-a întâmplat la meciul ăsta, bro! Bă, frate, dar ce meci. Hai să mai dăm unul, chiar mi-a plăcut ce s-a întâmplat. Hai să mai dăm. Mamă, ce mi-au băgat, ce mi-au băgat, bă. Ce mi-au băgat, bă, ăștia? Tot frumosul ăla stă pe... Doamne, eu mai zic și eu niște glume. Frumos, deși urât rău. E extrem de urât. Vedeți-mă. Vreau să strâng oul, să dau de pe el.
pierdut, bă. Aia, nu, n-am ce să-i fac la asta, are 1880, bun. Ok. Bun. Mă scuzați că n-am vorbit mai devreme, dar de obicei când mă concentrez, obișnuiesc să nu vorbesc. Ok? Da, ok, bun. Haideți să ieșim de la multiplayer. Și da. Hai mai dăm un pic. Hai să mai dăm niște meciuri. Bun. Oh my god, it's full of monsters. Oh. Pe bune? E full of monsters? Shit. Yeah. Fuck. Hai că nu e chiar atât de full of monsters. Că le dau la ăștia criticale, bă, criticale. Criticale, hai că nu mai sunt full of monsters. Bă, nu mi-a dat chiar atât de mult damage, dar... Ok, mi-au dat damage. Ai, shit! Nu e bine! Shit-on, bro, shit-on. Uite, mă, țestoasele! Frumoasele! Uite-le! Dar ce viteză prind dacă le dau aia, doamne, vă rog, astea, carapacea. Vă rog frumos să vă liniștiți, că dacă nu ieșiți afară. Afară, out! Out direct, liniștiți-vă! Doar v-a dat un gamer adevărat, carapacea jos. Da, lăsând gluma la o parte, hai să batem fantomițele astea, ce-or fi, ratoni. Săraton, mă. Săraton, săraton. Bă, fraților, mi se închisese jocul, că mi-a apărut o reclamă și mi-a închis jocul, reclama aia. Și da, vreau să vă spun să aveți o zi bună. Eu am fost gamerul Laimat. Pașpa!